s-o șters lumea. Dacă știți cumva cum se poate recupera lumea, nu așa făcut, da, am făcut. Dar știți cumva cum se poate recupera lumea mea? Să-mi ziceți foarte frumos, pentru că mi-a dispărut lumea și mi-au apărut încă 87 de lumi noi. Adică asta știu, asta știu, asta știu, asta știu, dar în rest nu prea mai știu, adică mai știu, asta știu. Hai să-mi băgăm pe asta. Dacă asta o să fie următoarea mea lume pe care o să mă joc. Sau să încep una nouă, nu prea are rost. Probabil asta îi se întâmplă și lui Denis. Cred că o să fac o mică pauză pentru că nu o să prea mai am ce să postez. O să vă prezint acum lumea mea nouă. Dacă nu-i nouă. Hard, ești prost și n-au pus pe hard. Prima mama muții. Ce nervosă. So, advanced video settings. Bun. Mulțumesc. Dacă zici sănătate, probabil nu dintre voi n-a zis. Bun, aceasta este statuia lui Denis. Asta e casa mea. Bă, sincer, chiar mi-a fost dor de lumea asta. Da, chiar mi-a fost foarte dor de lumea asta. Aici e circul. Aici e circus. Aici îți faci, care cică vine la circ. Și când apeși pe ăsta, mor toți porcii din zonă. Deci uitați ce se întâmplă. O să se facă puțin lag, că nu o să se facă lag, pentru că nu spawnează mulți. Vedeți? Și așa am făcut o fabrică de porci, de carne de porc. Stai să opresc. Facem aici o gropiță cu câțiva porcușori. Și îi omorâm. Da. Sper că v-a plăcut ultimul episod din Minecraft cu mapa mea veche, că din păcate nu mai e. Da. Din fericire avem mapa asta, adică na. Plus, chiar dacă a fost o mapă muncită, nu a fost o mapă muncită ca asta. Deci asta e cea mai muncită mapă din viața mea, cred. Nu, aia cu grienorii era cea mai muncită. Dar uitați-vă la ăsta. Hai să ne dăm un roller coaster. Nu mai avem aici. Da, familia mea. Stai că nici mai țin cum se dă. Cred că acolo trebuie să-l pui. Aici ceva de gen. Nu? Dar nu invers. Ba, bă, cred că invers trebuia. Stai să văd. Ah, nu, așa. Cred. Dacă veneam dincolo să... Nu, e bine. Las că am făcut ok. Am făcut ok. Unde? Ups. Bun, revin imediat cu textura nouă. Am revenit într-un moment. Pentru voi, pentru mine nu. Ok, intrare. Păi, cred că invers trebuia să fie de whatever. Da. Cum vedeți și voi. Suntem și pe ăsta. Și ăsta e foarte fain. Cred că mi-am lăsat. Și ăsta e foarte fain. Deci vii pe aici, în clădire. Și de aici vine aici. Ia, că e fain. Și așa îl ducem înapoi. Hai sus. Așa, du-te.
Și îl ducem înapoi și aici avem intrarea la roller coasterului Dennis. Nu, sau aici coboară, nu știu. Fiind se învârte în jurul ăsta. E foarte ciudat lui Dennis. Da, Dennis încă nu știu că l-a terminat. Ăsta e super ciudat, chiar dacă arată bine, puteți zice. E super ciudat. Ce dracu ăsta? Ups. Așa. Ok, nu știu ce am făcut și aici. Aveam un câinuț. Sau lumea cu calul. Nu mai știu, cred că era eforie lumea cu calul. Bun, aici e un lag extrem, deoarece e plin de case. Absolut plin de case. E plin, plin. Bun, stai să pornesc. Să facem un tur și pe aia intrăm și pe eforie. Acolo avem un circ, un restaurant, circul. Aici e vechea casă lui Denis, adică asilul. Acolo e o statuie de mea, aici e Solia Libertății, acolo mai era depozitul de apă, aici e un cartier de diamant, aici era Lidl, aici e primăria. Lidl, aici e mall-ul. Și pe mall e piscina. O să mergem pe aici. Da, și până aici se pare că am putut ajunge. Cineva a stricat aici. Nu știu. Eu în niciun caz, pentru că da. Avem aici un Iron Golem. What? Is that? Bun, aici avem un domn care cântă. Uitați cum e aici. Bunții. Și e foarte fain. Bun. Noapte e mai fain. Nu pe aici nu nimic. Mergem sus și avem Dani știe și David și alții camera de jocuri. Aici avem stand de limonadă. Da, aici e stand de limonadă. Aici bar n-am ce era. Cred că o masă de aia de fotbal ăla care găsești în mall. Nu știu cum să vă explic pe masă. Așa, aici avem un PS4. Adică acolo e PS-ul, e jocul de la PS, acolo e PS-ul, ups, băi, e la greu, nu o să repar acum pentru că da, mamă ce dacă aici e un Xbox, jocul de la Xbox și Xbox-ul, maneta, la PS avem 3 manete pentru că am făcut masa mai mare și televizorul, care am Xbox, pentru cine știe și pentru cine nu. Bun, și cam atât a fost și pe mapa asta. Trecem la următoarea. Bun, asta e o mapă în care nu o să stau atât de mult pentru că n-am construit atât de mult. Dar o să vă prezint casele în rest. Asta e mapa cailor. Bine, aici e casa cailului meu, care a murit. Aici e casa cailului Dennis, care a reînviat, dar a murit și el. După a reînviat. Înțelegeți ce vreau să zic. Și casa lui Dennis. O să intrăm și o să vă prezint. Aici e un Xbox, care am vrut să-l fac eu. Aici doarme Dennis. Sau nu neapărat aici. Sau aici. Asta e toată casa lui Dennis. Numai că vine pe aici și mai are aici un garaj. Acolo am început o statuie de cal. Aici e hotelul calului. Așa se numește. Aici e casa mea nouă. E super faină. E super faină. Vă zic eu. Uitați-vă cât de faină e. Așa, și când merg sus e o piscină. Ce, Doamne, vrei mai mult de la viață. Cât de fain e. Ce am făcut-o? Da, eu. Este un fel de, nu știu. Să trecem la casa mea veche. Ok, acolo e orfan. Ce zicem noi? Acolo vin cai care când simte câmpie și sunt orfani. Dar alegem numai unii dintre ei. Casa asta e excelent de faină, frate. Aici e patul, da? Patul meu. Aici, cu bani zici că facem striptease. Aici poți intra în curte sau ieși afară. Cum vrei tu. Aici
Da, aici am prezentat. Aici e o cameră goală. Aici e piscină cu topogan, cu apă. Acolo sus e piscină. Toate tâncovenile care îți trebuie. Acolo e banca, da? Banca. Și toate casele au piscină deasupra. Nu există casă să n-aibă piscină pe acoperiș. Mai puțin casele băștia, adică caile, să zic. Da? Pe lângă? Na. Și acum trecem la cea mai muncită mapă a mea. În 3, 2, 1 și... Iar asta e cea mai muncită mapă a mea. Da, uitați-vă la asta. Adică, uite-te la asta. Uite-te la asta. Uite-te la asta. Care asta poți să și intri. Aici pe telefon. Uite-te la asta. Uite-te la asta. Burj Kendama, dacă nu știți. Nu, poate n-ați văzut videoclipurile mele de pe canalul anterior. Da. Sau uite-te la asta, la Burj Khalifa. Cine nu știe Burj Khalifa, care e deocamdată cea mai înaltă clădire din lume, dar se construiește și, bineînțeles, Kingdom Tower. Bun, mapa asta trebuie să explicăm repede. După cum vedeți, e absolutely plină de zgârie nori. Deci, toate blocurile astea au fost muncite câte 5 ore în continuu. Deci nu glumesc. 5 ore în continuu. Unele nu-s gata, ce-i drept. Dar, de exemplu ăsta, cred că am stat vreo 8 ore în continuu să-l termin. Adică aproape, să nu exagerez nici eu. Dar am stat foarte mult, cred vreo 6, maxim 6. După cum vedeți această casă, asta a fost mai mult de lol, vezi, distracție. Aici am vrut să fac o bază și că am exagerat baza. Da, după cum vedeți aici, fac o bază bună. Așa ar trebui să fie normal. Dar ce să fac eu aici? În ce? Ta-da! Fac un ghelei mare. Așa. Bun, și aici avem studioul de creație. Super fain. Aici avem mai multe camere.